tuturor! Fetelor, astăzi o să facem această bluziță, cum v-am arătat. Deci aici are o platcă și aici este încrețită și aici la bust. Noi am mai făcut model de genul acesta suprapus, dar nu toată lumea știe cum se transformă sau cum se mută aceste pense sau cum se fac. Vreau să spun, multe dintre voi mi-ați trimis și mi-ați arătat că deja știți să faceți tiparul de bază. Vreau să spun la doamna Lena, acest tipar de bază nu se folosește așa. Deci coș pensa și nu. Acest tipar de bază o iei pe un carton și pe baza acestui tipar de bază, a bluzei sau a rochiei sau orice, o transformăm în diferite modele. Deci noi tiparul acesta de bază o lăsăm pentru orice model. Folosim tipar de bază cu pensă pentru persoanele care au bustul mai mare și tiparul de bază fără pensă pentru persoanele, pentru tinere, pentru adolescente. Deci ai văzut că acest model este suprapus, aici are o tăietură în față, deci pentru acest lucru noi copiem acest tipar de bază pe o hârtie dublă. Deci, te rog să faci cu mine, dacă deja ai un tipar de bază, atunci mă bucur, deja poți ca să mă urmărești. Deci, avem tiparul de bază copiat așa, tipar făcut pe măsurile noastre. Deci, în cazul nostru, voi știți că eu lucrez cu măsurile mele, dar voi lucrați cu măsurile voastre. Circumferința bustului. Când scriem cu literă mare, atunci folosim în întregime, e 116, circumferința taliei 96, circumferința șoldului 112. Când folosim în jumătate, atunci scriem cu literă mică, circumferința bustului 58, circumferința taliei 48, circumferința șoldului, deci scriem cu literă mică. Și atunci nu ne încurcăm. Așa. Deci copiem acest tipar pe ambele părți. Și acum, înainte de a o decupa, măsurăm, fiindcă lucrăm dintr-un material stretch, atunci eu aceste pense, deci am să le anulez. Cum anulăm o pensă? Pensa o anulăm în așa fel, ca această lățime a pensei o scădem din partea laterală. În momentul în care lucrăm din materiale stretch. Deci, eu având, acum, ai văzut că aici e jumătatea, dar eu am nevoie de un sfert, pentru că am patru bucăți. Deci, jumătate de față, aici de două ori, și jumătățile de spate. Deci, circumferința talii o împart în patru. Deci, îmi trebuie 24 de centimetri și îi mai las 2 centimetri. Deci, la 26 de centimetri, 26-27 de centimetri. Circumferința șoldului e 56, atunci 28. Deci cam 30 de centimetri, cam așa e să. Fiind vorba de un material care se întinde, atunci putem ca să o facem așa mai mică. Bineînțeles că la început fiecare să lăsați pe încă vreo 2 cm ca să nu vă fie strâmtă, mai ales dacă faceți pentru o clientă. Așa. Și acum pe măsura aceasta, bineînțeles când croim, noi totdeauna lăsăm rezerva de cusătură. Deci rezerva de cusătură o lăsăm pe ea. Ai văzut că aici la pensa aceasta de umăr n-am făcut nimica și hai să vedem de ce. Deci aici la lungime îi lăsăm cam 18-20 de centimetri. Și acum, dar deci noi avem această platcă. Ai văzut? Avem această platcă aici la partea din față. Am să cobor aici la mânecă. Cine nu dorește ca să-i facă această platcă, o anulează, închide pensa, dar să aveți grijă, dacă închideți pensa, trebuie rezerva să o introduceți în altă parte. Deci totdeauna, deci eu voi cobor cam 12 cm, este măsură mare, mărime mare,
și merg până la prima linie de fență. Pentru că aici, această rezervă, ai văzut? Această rezervă eu n-am să o închid pentru că aici o să fie încrețită. Deci voi închide doar partea aceasta de umăr. Va rămâne doar atât. Deci până la linia aceasta de fență am să o închid și îmi va rămâne doar atât. Deci acum am să stabilesc până la talie, până unde vin cu această, ai văzut, cu această linie. Deci am să mă decid cât o vreau de adâncă. Eu am să pornesc așa de la... Voi puteți, dacă o vreți și mai foarte decoltată, puteți să porniți așa de unde doriți. Așa. Dar să stabiliți, să fie stabilită, pentru că de aici ne trebuie această bentiță care noi am stabilit-o. Deci, de 4 cm. Deci această bentiță. Deci cu aceasta am să vin și mai în jos. Deci așa aș vrea să o fac ca să fie un 3 jumate. Cât avem aici? 3 jumate. Măsurăm până jos, așa. 3 jumate. Pentru că această parte noi trebuie să o tăiem și trebuie să fie separat croită. Deci să vină, deci aici am să vin așa puțin mai sus și ca să vină până la talie, deci ca să, deci să vină aia 4 cm, chiar așa. Înțelegi? Ca să vină așa. Acum primul lucru este ca să scot partea de umăr. Voi scoate placa aceasta și am să o închid. Deci eu până la prima linie de pensă o să fie tăiată. Deci umărul meu o să fie numai atât. Deci aici voi scrie umăr și aici va veni așa. Partea aceasta va fi încrețită. Deci până aici partea aceasta va fi încrețită. Acum voi anula, înainte de a decupa, voi anula aceste pense. Cum anulăm o pensă la materialele stretch? Anulăm așa că scoatem, fix scoatem, ca să fie, deci, am lăsat aici 26 de centimetri, aici am lăsat, să nu fie prea larg, deci să fie, să nu fie foarte largă, pentru că atunci la un material stretch nu ne trebuie așa de larg. Măsurăm totdeauna încă o dată, deci am cam 26 de centimetri, aici am 28-29, este suficient. Și acum voi scoate partea aceasta, deci eu voi scoate numai o parte pentru că aceasta va fi de două ori. Acest model voi puteți ca să o folosiți și la o rochie. Deci această parte puteți să o folosiți și la o rochie, deci ca să fie și mai decoltată. Deci avem nevoie numai așa.
n-am să o tau până când n-am să semnez aici vârf linia bustului. N-am semnat unde vine raza bustului, deci totuși ca să avem idee până unde o să vină acest decolteu. Totdeauna știi că deasupra bustului și de la mijlocul, de la vârful bustului, în sus și în jos, sau măsori un sutien, deci aproximativ să știi unde ține un decolteu. Deci, așa, deci este ok. Și atunci, dacă aici este vârful bustului, eu voi semna, pentru că aici am nevoie de niște crețuri, care o să le execut imediat, voi semna unde este vârful bustului și aici voi semna pe această. Deci voi semna aici două puncte. Nu face nimic pentru că o să fie și așa tăiate și o să fie dublată. Deci această bandă o cronim separat această parte. Așa. Partea aceasta nu mai avem nevoie. Numai de această parte de două ori. Deci, avem nevoie așa. Partea aceasta vine încrețită prima dată, atâta cât este umărul. Și banda aceasta va fi după aia, după ce aici am să fac acum trei crețuri. Cum am să fac? Am să deschid această parte la vârful bustului și încă în două părți. O altă bucată de hârtie pe care voi așeza această parte, să văd dacă mi-ajunge. Nu prea. Am să iau altă hârtie, este important. Deci așa cum se deschide. Lipim partea asta pe ea. Deci aici între ele lăsăm așa o distanță egală, așa cum se așează. Ai văzut cum noi nu putem să o punem cum, deci numai fix așa cum se cere. Iar această parte de aici și până aici o să fie încrețită. Așa. Deci partea noastră de față va veni așa, partea aceasta încrețită frumos, pentru că aici ne trebuie rezervă pentru bust, partea aceasta încrețită și va veni umărul. Deci atâta va fi încrețită cât este banda noastră. La partea din spate nu avem multe modificări.
La partea din spate doar anulăm această pensă, am scăzut-o din partea laterală și aici am croit o dublură. Deci cum croiești o dublură? O copiezi. Frumos copiezi această dublură care o să fie adăugată la partea din față. De sau aici înăuntru, o să vedem. Deci totdeauna trebuie să-ți fie umărul trebuie să-ți fie egală fața umărului cu spatele umărului. Deci această parte va fi încrețită și aceasta va fi așa și umărul tău va fi egal cu aceasta. Deci atâta distanță va fi încrețită. Deci așa va veni când o să fie partea aceasta pusă pe ea. Așa. Partea aceasta o decupăm și croim separat o dublură. O punem așa la o parte, punem și spatele. Și vedem dacă ne iese din materialul acesta care o am aici de mână. Dacă nu, o să căutăm altceva. Tensele numai atunci să scoți dacă ai materiale stretch. Dacă nu, atunci trebuie sau să-i lași rezervă. De ce? Să nu uităm aici, la partea aceasta, deci aici este mijlocul feței și voi trece pe la mijlocul feței și o voi tăia așa și voi scurta partea aceasta din partea laterală cu vreo 2 cm, deci ca partea aceasta din față să fie mai lungă. Să fie mai interesantă. Dacă nu o doriți, atunci nu o scurtați. Și acum o să lăsăm numai rezerva de cusătură, care nu este mare, este doar un centimetru. Dacă o și surfilăm, deci o facem la mașina specială, atunci ne trebuie și mai puțin. Aici unde am semnat, o să semnăm imediat, unde o să fie încrețită. Trebuie să intru în partea aia, arată, nu poți. Dublura aceasta o să o croim așa. Deci o punem așa, ca să fie. Și așa o să fie dată cu un pic de inserție și atunci o mai, îi punem atunci lățimea. Înțelegi? Deci de inserție și atunci întăritură. Știi ce înseamnă aia? Deci o punem mai mult din ăsta care este un pic stretch ca să fie ca să se întindă la fața bluzei.
Deci după ce am să o dau cu întăritură, mai croiesc încă o parte și atunci o solitim. Acum o să croim și spatele. Spatele este croit simplu. În cazul de față o să fie din două bucăți, dar nu face nimic. Se poate și din două bucăți, se poate și... Nu iese așa. Deci, dacă aveți materiale pe care, de exemplu, aceasta se poate combina și așa ca spatele să vă fie negru, ce culoare aveți în ea și se poate combina. Totdeauna o croitoreasă combină diferite culori, diferite nuanțe și partea din față să fie numai cu culori. Deci se poate face în mai multe feluri. Deci aici lăsăm doar rezerva pentru cusătură. Semnăm totdeauna unde e mijlocul spatelui. Aici nu-i lăsăm lungimea, că nici la față nu i-am lăsat, pentru că nu vreau ca să fie o bluziță lungă, deci să fie o bluziță așa puțin mai așa, chiar că o să fie aici o să fie la fel cu, deci am să verific ca să fie spatele, deci înseamnă că spatele va fi mai scurt, deci numai partea aceasta de față o să fie puțin mai lungă. Bine, fetelor, la mânecă o să ne decidem și la lecția alaltă o să o coasem. Să aveți o zi frumoasă! Am uitat ca să stau aici, deci m-am reîntors ca să nu te încurc. Deci partea aceasta. Am semnat-o, dar n-am tăiat-o și atunci deja nu mai iese modelul așa cum o vrem noi. Și aici am să tau un pic. Eu vreau ca să vină așa. Deci așa. Văzut, vine partea aceasta să vină așa. Bine, fetelor. Ne întâlnim la lecția viitoare.